Pentru că mă scos pe mine și tu spui, pe n-am spus eu, dar nu pot să spun nici invers, da? Dar spune, domnule, așa, spune așa, crezi că eu am fost complice ca ăla să facă ceva cu Iorga? Spune, dacă tu chiar crezi asta. Păi ăla n-a făcut nimic în fond. Da? Că am intrat și n-am dat afară. Dar tu ai știut despre el, că îi place de Iorga, că tot întreabă de ea, că vine la hotel, că așa, Iorga a povestit cu camera de hotel, eu nu am telefonul Iorga, eu nu sunt Iorga să spun. Bă, eu despre omul ăla am vorbit cu Iorga în mașină când plecam de la hotel. Băi, ai denaturat situația, doar atât ți-am spus, ai denaturat situația, ai vrut să o bași pe supreș, zicând, păi cum să-i dau eu camera de la hotel, că cum să-i dau eu camera de la pensiune, că e pensiunea lui. Când povestea era de fapt cu hotelul, eu atâta ți-am zis ție, de ce ai denaturat situația asta în felul ăsta? Ok, tu crezi că eu i-am dat în primul rând, eu n-am știut în viața mea la ce cameră de hotel a stat Iorga. 2 la mână. Dacă mi-ar fi cerut acea informație, nu i-aș fi dat-o. 3 la mână. Eu nu mai mi-am aminte, dar dacă omul m-a întrebat, cu siguranță v-am spus că m-a întrebat, pentru că de acolo știți. Că dacă nu vă spuneam, eu nu știați. Da, mi-ai zis în seara aia, după ce m-am luat cu el, așa e. Adică dimineața plecam din Basau, 7 zile și mi-ai spus seara. Adică eu aș fi acoperit pe ăla cum ar veni, nu? Nu l-ai fi acoperit, dar nu, eu fix ce ți-am zis de băieție, nu te-a interesat să spui, înțelegi? Adică nu i-ai spus, bă, vezi că se întreabă ăla de tine în continuu. Care știi că e un libidinos, știi că s-a dat și la... Eu i-am spus, eu și în mașină și atunci seara v-am spus. Și mă bucur foarte mult de anul ăsta să se întâmple ceva. Mă bucur mult dacă este cum spui tu, că ai fost acolo și ai oprit situația. Eu în secunda în care am fost acolo și poate să confirme. Ok. Și pot să confirm că toate lucrurile astea pe care le vorbești tu aici, nu ai avut nicio problemă și nu mi-ai spus niciodată, înainte să apară chestia asta, în care eu te-am scos pe tine din caravană și acum tu cauți orice căcat pe care poți să-l spui despre mine. Asta e adevărul, sincer spun. Și eu, pe de altă parte, mi-am dorit să fiu cât mai obiectiv posibil și transparent. Că eu nu m-am apucat să spun de tine aiurel. Eu am spus, bă, la obiect, sunt acuzat de asta și asta și asta. Pentru că tu știi ce îmi scrie mie lumea în comentarii și în mesaje private, pe lângă amenințări cu bătaia și alte căcaturi de-astea. Pedofil, violator, drogat, că trag pe nas, că fac că de... Asta îmi spune mie lumea în privat și voi... Eu știu că voi n-ați spus cu subiect și predicat nimic, dar voi ați dat din înțeles lucrurile astea, că e o industrie, că eu ca și cum aș fi cel care îi protejează pe alți oameni și... industrie și știi și tu, da, știi prea bine, e o industrie în care vă apărați unul pe altul, tu poate n-ai făcut nimic, adică da, de tine nu știu că ai făcut ceva de genul, dar astea grave, infracțiuni grave, ai înțeles? Păi și despre mine, păi și atunci de ce mă pui pe mine în contextul ăsta? Eu nu am căutat să apăr și să protejez pe nimeni de nimic. Mă vere, eu am zis doar așa, că tu angajezi unul care are stofă de pedofil și violator. Nu am spus că ești tu, ai înțeles? Și am mai spus încă o chestie, că faci bani cu o persoană, cu o anumită persoană, despre care se știe în cercul mare de influencer, de așa, că a întreținut relații sexuale cu minore. Da, eu nu știu persoana despre care, eu nu știu la ce persoană te referi. Nu știi, păi de-aia, eu... Nu știu, chiar nu știu. Nu știi, de-aia povestești despre persoana aia, ai înțeles? Vrei să mă duc să-i spun că tu povestești, că tu ai spus lui X și lui Y? Vrei? Nu am spus. Du-te și spune, eu nu știu despre ce vorbești. Deci, repet, eu nu știu despre ce vorbești. Bun, ok. Mai este ceva în poveste. Deci nu știu despre ce vorbești cu această persoană. Dacă ai informații, te rog să le împărtășești. Nu mai e nimic, frate, pentru că eu nu vreau să mai iau cu tine. Tu ai de zis despre mine două chestii, că m-am bătut la Nuba și m-am bătut la birou. Eu am despre tine să zic foarte multe lucruri. Da? Și nu mai vreau să continui. Și ți-am spus, ai denaturat chestiile alea, am revenit... Mai este altceva ce consider că... Ca lumea să afle. Mai este altceva ce consider că eu am denaturat în această poveste? Nu. N-ai mai denaturat nimic. A fost, cum am spus eu, cu bătăile și cu tot? Da, detalii, îți dai seama că le-ai mai denaturat, că n-ai fost acolo, dar am revenit eu asupra lor. Ok. Acestea fiind spuse, în acest conflict care a fost deschis, tu mai ai ceva de împărțit cu mine? Te întreb sincer, pentru că... Ce treabă am eu? Nu am treabă cu Bish Please, cu Hustle, nu mă interesează că nu apar la tine vloguri în astea. Mie mi s-a părut o lipsă de respect să-mi zici să nu mai vin la film, să nu mai vin la premieră, pentru că am jucat în el. Da, asta e singura mea problemă. Și mie mi s-a părut o lipsă enormă de respect să te rog să nu te bați și să ajungi să te bazi la mine în birou. Mi s-a părut la fel o lipsă de respect și consider că am acționat. Mi s-a părut o lipsă de respect să mă ameninți cu spartanii de la Craiova și după aia să ți și bat. Mai mare lipsă de respect. Tu dacă ai un prieten bun, da? Și cineva vine la tine și spune, bă, eu vreau să-l bat pe ăsta. Bravo, tu nu spui, bă, nu-l bate? Și dacă spui de 2 ori nu-l bate... Păi și eu dacă am un prieten bun, dacă eu am un prieten bun și vin băieții de la Craiova și dau un pumn de față cu mine, nu mă iau cu ei?
cum s-a întâmplat la Nubla, că tu m-ai scos pe mine agresor, băieții ăia, că mi-a arătat lumea, frate. Eu nu știu, am spus și pe live, am zis, bă, putem considera că a început de la tine, că eu n-am fost acolo, da? Bă, am spus așa sau n-am spus? Am spus așa sau n-am spus? La urechea asta ajung multe chestii, ajung multe săsuri, poate au ajuns și la tine, da? Că le-am trimis mai departe. Prietenii ai tăi, după ce a apărut în Cancan, că m-au bătut pe mine, au început să posteze la story și să se dea mari. Eu n-am vorbit despre subiectul ăsta, cu toate că pe mine m-au scos la Voi ați considerat din treaba asta să mă scoateți pe mine agresor sexual, pedofil, am înțeles. Perfect, bun. Pentru că au apărut niște săsuri în această lume a zmardoierii și a ratului de capaci și de pumni. Ok, am înțeles. Ăsta nu e subiect, nu te mai... Nu te mai aud. Mă auzi acum? Da, acum te aud, da. Asta e un alt subiect și te rog frumos, vorbește și cu domnii din producția asta, din Viva la Vidra și tot ce se ocupă de film. Aș vrea și eu, dacă vă rog frumos, da? Nu e... Dacă vă rog frumos, până diseară, să vă deziceți toți de băiatul ăsta de Pitici și de Alexandru Radu pentru lucrurile pe care le-a spus și dacă puteți, să confirmați faptul că nu o să mai aibă parte din producția niciunui film de acum înainte. Până diseară. Păi nu, fii atent, că îți spun, tu acum vorbești cu mine. Tu dacă ai de vorbit cu alți oameni și lucruri de împărțit, trebuie să vorbești cu ei. Eu ți-am spus în perspectiva mea. În nicio producție, ascultă-mă, stai un pic că vorbești peste mine. În nicio producție în care eu o să mai fiu implicat, nu o să mai lucrez cu acest om, pentru că ce a scris el mi se pare foarte grav, în general, de siguranță. Nu îl cunosc mai departe ca să știu dacă a făcut ceva sau nu, dar e suficient ce a scris. Ok. Când începe filmul nostru, când începe VAS, sau scrie așa, Shelly Media Network, Viva la Vidra Production, da? Te rog frumos să vorbești cu domnii de la Viva la Vidra, că automat vă înțelegeți, ați făcut filme împreună, să zică public faptul că ăsta nu o să mai joace, nu o să mai ia bani de la niciun film românesc. Dacă poți să transmit mai departe. Ți-am spus părerea mea, dar eu nu spun asta că, adică tu, bă, știi ce faci tu acum? Tu ești ca aia în curtea școlii, știi, care pun pe unul așa și să lumirească și spune așa și spune așa. Eu ți-am spus ce fac eu, tu mai departe faci cum consideri. Cu siguranță domnii acolo probabil că văd și ei acest live, ai înțeles? Eu ți-am spus că nici un proiect în care o să mai lucrez eu și nu fac asta de frica ta sau de... Ai înțeles? Eu fac asta pentru că, da, am citit public ce a făcut omul ăla, nu mi se pare ok, mă dezic de acest lucru. Da? Scur și pe doi. Deci mă dezic de el. Tu mai departe cu ce probleme ai tu, dacă ai probleme cu alți oameni sau ai probleme cu el. Eu te-am rugat să le transmiți mai departe colaboratorilor tăi, da? Oamenii care dau bani pentru filmul tău, care au dat bani. Da? Transmite-le mai departe că ăsta e o persoană cum e, ca să nu mai folosim cuvintele respective. Sunt convins că a ajuns și la urechile lor până acum, Adrian. Vreau să li se transmit oficial până diseară să se dezică de el. O să-i dau și eu mesaj lui Bromania și cui mai trebuie de la Viva la Vidra. O să le dau mesaje pe privat, special pentru asta. Dacă până diseară nu se dezic de el și nu vin cu un story, înseamnă că l-apără. Nu? E adevărat sau nu? Eu spun că mă dezic de el și nu fac asta ca să tragi tu vreo concluzie. Fac asta pentru chestia asta, înțeles? Pentru ce a făcut ăla și ce a scris. Bun. Acestea fiind spuse, mai ai ceva de împărțit cu mine personal? Lasă ce ai de împărțit cu scenaristul, lasă ce ai de împărțit cu alți oameni, cu mine personal. Îmi pare rău. Da, îmi pare rău că, uite, n-ai știut de persoana respectivă care ți-a făcut 4 filme. 4 filme, până la urmă, ce dracu, cât vine? 2 săptămâni. În 2 săptămâni nu aveai timp să vezi lucrurile nasoale despre persoana asta și foarte bine ai zis că eu ți-am atras atenția de el de la început, de când am auzit eu primul. Da, tu mi-ai spus, bă, există Pătreț, bă, ăsta a zis ceva de femei. Nu mai spune că am zis Pătreț, n-am zis Pătreț. Nu, mi-ai zis că Pătreț a fost scandal cu el, așa mi-ai zis, ba da. Nu, eu am spus că a vorbit despre femei, nu știu ce, așa, ce mi-a zis și mie băiatul ăla, colegul meu. În fine, eu nu mai am ce să zic, ai mințit la întrebarea pe care ți-am repetat-o, ai mințit